Salutare fraților, bine v-am regăsit după încă o scurtă, lungă perioadă de pauză. Am revenit de la sală, azi băgăm un antrenament de umeri și brațe impropriu spus, biceps, umeri și biceps. Mi-am restructurat cumva planul de antrenament și o să vi-l și explic într-un videoclip. Acum mă axez oarecum pe un anumit bro split, dar integrat pentru necesitățile mele. Am venit la sală de 10 minute, am zis că vă arăt și vouă. Eu am făcut deja încălzirea pentru umeri. Când încep cu umerii, în special, nu las niciodată, nu permit niciodată să încep fără a mă încălzi foarte, foarte bine pentru a preveni orice tip de accidentare. Mai ales că încerc la presă, dacă o fac ca și prim exercițiu, să încarc destul de multă greutate, să nu mă duc mai jos de 6 repetări, atunci am nevoie de o încălzire foarte bună. Și pe lângă încălzirea de la aparat, sau cu niște greutăți mult mai mici, pentru a ne obișnui, fac și cu gantelele, vă arăt de îndată exercițiile și vi le recomand și vouă. Fiindcă ieri am făcut piept și triceps, am un pic de febră și atunci am încercat să-mi pun cel mai greu exercițiu, primul, și tot nu am destul de forță, pentru că am o febră enormă la triceps și asta influențează foarte mult împinsul. Deci automat greutatea nu o să fie la fel de mare, dar chiar și atunci vă sfătuiesc să țineți intensitatea cât mai sus și să dați totul. Chiar dați totul și 100% este ceva bine. 5 de kg, am băgat și centura, avem acolo un pic de suport lombar și pregătim setul. Așa trebuie să arate.
La ridicare merg tot timpul până nu mai pot ridica deloc umărul. Și acum direct la aparat. Sunt un strong believer în chestia asta în care faci, după ridicări laterale, încă un superset la un exercițiu sau un drop set cu ganterele. Pomparea e demențială, deci ceva ce rar întâlnești, în special la umeri. Și te epuizează complet, literalmente ești total epuizat după. Al treilea exercițiu de umeri și mi se pare că cel mai important pe ziua de astăzi, un exercițiu pe care aproape nimeni nu prea îl face sau nu văd să-l facă și duce lipsă de umăr posterior la aparat reverse pec deck. Putem și la cabluri, absolut oriunde. Aici îmi place să mă înclin puțin în față pentru a amplifica mai mult contracția deltoidului posterior. 4 serii duse la epuizare. Domnul cameraman, dacă te rog să filmezi. Așa, aliniem biomecanica umană cu biomecanica aparatului și punem umărul într-o poziție mai confortabilă pentru a face mișcarea asta. Imediat după umeri ne mutăm la biceps, am 3 exerciții de biceps. Încep cu flexile cu ganterele, flexii cu gantere. Depinde, prima serie nu o pun ca și serie de lucru pentru că mă îngrădesc doar cu 10 kg. După iau, cred că 17 și dau peste 12 repetări, dacă pot, depinde. Văd exact, în funcție de cum se simte, adaptez greutatea. Niciodată nu mă lamentez cumva la ceva, dacă am făcut data trecută cu atât, trebuie să fac și astăzi, nu. Pentru că corpul poate să fie destul de rulat. Intervine factorul mâncării, depinde de alimentație, de intake-ul de sodiu, deci sunt mai mulți factori. Mă concentrez să mă pompez, mă concentrez să simt contracția și să mă epuizez cât de tare se poate.
că ai făcut o serie bună când nu mai poți să-ți oprești muzica de la cască. Al doilea exercițiu, după ce pomparei la cote maxime, preacher curl-uri. Avem 4 serii. Numărul de repetări oarecum nu contează aici pentru mine. Încerc într-un range de 12 până la 6 repetări. Ultimele 2 serii le fac cu drop set ca să facilitez o pompare mai mare. Și cam atât. Încerc chiar să-mi țin cotul pe aparat. Niciodată nu ridic complet cotul. O să vedeți, o să existe o oarecare ridicare după flexie, dar nu vrem să punem, cum să mă exprim, nu vrem să facilităm neapărat chestia asta. O să vă arăt. Chiar dacă cotul se ridică un pic, tot timpul ținem brațul lipit de pad. Ultimul exercițiu de pe ziua de astăzi îl fac la scripete. Facem niște ridicări la sfoară, niște flexii, curl-uri, flexii. Așa, rope hammer curl-uri pentru brachiales și puțin antebraț. Intră prea puțin antebrațul, pe noi ne interesează brachialesul. La fel, 4 serii, range-ul de 12 repetări. Chiar dacă sunt destul de epuizat, pun o greutate mai mică ca să pot să fac mai multe repetări, de fapt. Cameramane, te invit. Bun. Lumina e ok. De fiecare dată aici încercați să despărțiți sfoara când nu mai puteți, o țineți împreună, vă oferă puțin mai multă forță, dar e de preferabil repetările pe care le faceți la început să aveți tot timpul sfoara despărțită. Ăsta a fost și videoclipul de astăzi, sper că apreciați munca. Dacă vreți să puneți orice tip de întrebare, o aștept în secțiunea de comentarii, un like ajută oricând, un share să vadă mai multă lume despre ce este vorba, să împărțim videoclipurile astea în comunitatea asta noastră a fitness-ului. Vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare, vă pup!